Te trag eu, stai acolo. Pardon. Hai. Hai, pixelat! Sânge bine! Sânge cum asta de acolo. Mai vrei, dar sânge bine, da? Da, foarte bine. Nu-i panul ăsta. Nu, tati, vino că mergem iară pe zăpană acolo, la Răzvan. Ce faci? Sfoară să tragi aia? Ce e ăla, mamiule, zăpadă? SpongeBob? Am făcut pe SpongeBob din zăpadă. Place, nu? Unii Felep, ia uite Felep, ce departe. Iadă. Așa, bun. Cum vrea el, Maru? Stați amândoi. Laura se poate și mai mult și unitatea. Stați amândoi. Hai. Eu că nu văd. Stai lângă Agnes, baby. Nu pot. Hai. Hai, da. Lasă-și pe el amândoi, hai. Dar ce te îngheapă până la gât, nu știu prea cald? Ei, are gâtul gol, Flavius. Hai, să uite și tu, Laura. Nu vreau. Laura, că te știu că dacă mergem acasă. Lasă-și pe el. Tu, desfă picioarele. Amândoi, mă. Desfă picioarele. Laura, nu ai Nu așa. Pe spate, pe spate. Dă-te mai pe spate, stai. Unul așa și unul așa. Și dă picioarele lateral așa. Hai, Nu, și nu, nu acum, așa. hai. Mai în față, Agnes, mai în față. Lasă să așeze el și pe aia o dai mai în față. Au! Nu, nu, nu. Da, s-a dus Toași în imediat fața. soarele. Așa, picioarele în față, Laura. Picioarele în față, Laura, sus picioarele în față. Așa. Nu mai în față. Așa. Așa. Și Agnes, stai bine? Da. Așa, așa. Da poți? Poate scapă în puțin. Pe pune zăpada. Okay, can't feel it. SpongeBob is here, baby. Hai, dar mi-e să inima.